Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Memeș, care fiecare dată înainte de a începe vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia pentru întreaga săptămână. Luați de aici informațiile care rezonează cu voi, indiferent de momentul în care accesați această înregistrare. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, vă mulțumesc pentru că faceți parte din această comunitate, iar dacă rezonați cu munca mea, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați clipul. Aprecierile voastre sunt valoroase pentru mine. Pe parcursul acestei săptămâni, Venus își începe tranzitul prin Leu. Este un eveniment bun la nivel astrologic, este un eveniment de suflet. Venus este zeița iubirii, iar Leul este arhetipul iubirii. În consecință, ne vom orienta foarte mult către ceea ce ne place. Oamenii care ne plac, relațiile de iubire, lucrurile care ne plac. Atât că Venus în Leu vine și cu un nivel de opulență. S-ar putea în această perioadă să existe mici excese, ca să nu spun mari excese, pentru că Leul iubește strălucirea. Puteți străluci, puteți fi magnetici, vă puteți reface mai ușor din punct de vedere medical, vă puteți reface mai ușor din punct de vedere financiar, vă puteți reface mai ușor din punct de vedere amoros, în cazul în care aveți vreo provocare. Venus în Leu poate fi și ușor egoistă, Venus în Leu poate fi și extrem de generoasă. Așa că această săptămână s-ar putea să fie învăluită sau plină de situații destul de extreme, dar pe care am toată convingerea că le puteți depăși cu bine. Să vedem așadar ce ne spune și oracolul, apoi cărțile de tarot și talismanele. Pământul, pace și împământare, o săptămână în care oamenii își pot vedea fiecare de treaba sa. Este o perioadă bună. Prezervare, acumulare și adăpostire, aș putea spune. Uite, la nivel financiar, mai ales în zona piețelor financiare, da, din întreaga lume, cât și pe zona digitală a criptomonedelor, este o perioadă acum de acumulare. Treburile încă se mențin, însă și după ce se închid aceste cicluri financiare, s-ar putea ca toată lumea să nu fie neapărat mulțumită. Tocmai de aceea spun că este o perioadă a extremelor. Cel mai bine pentru întreaga săptămână, pentru întreaga perioadă, este să vă faceți rezerve. Nu neapărat să cheltuiți, mai ales sub tranzitul planetei Venus în Leu. Poate fi vorba și despre faptul că unii dintre voi vă liniștiți. Primiți cumva garanții. Poate fi o perioadă liniștită pentru alții dintre voi sau pentru marea majoritate, dacă sunteți optimiști și încrezători în faptul că puteți beneficia de lucruri bune. Foarte, foarte drăguță energia. Iar aici vorbim despre integrare, despre a avea capacitatea de a jongla cu fiecare eveniment, cu fiecare situație, așa cum vine către noi. Adaptabilitatea. Să iei lucrurile încet, să lași lucrurile să se desfășoare în ritmul lor normal și să te adaptezi. Poate fi și o perioadă în care, dacă până acum ai fost în acest mod de supraviețuire sau de economie, să te echilibrezi și să cumperi niște lucruri, da? Chiar dacă Venus intră în Leu, în cazul în care ai fost în extrema cealaltă, a economisirii, a lucrurilor foarte realiste și nu ți-ai făcut deloc pe plac, nu ai plecat nicăieri întreg anul, acum o poți face măcar câteva zile. Pentru alții dintre voi este o săptămână foarte practică, în care puteți investi, dar în lucruri care vă întorc investiția în viitor sau vă oferă o siguranță. Uite, direct Venus în Leu, puterea, cavalerul de bâte, scânteia, îndrăgostitul, 3 de bâte, așteptările, comunicarea, progresul, regele de cupe, turnul, Cupidon, lovește Cupidon și 3 de cupe. Poate fi o întâmplare extraordinar de bună de care puteți beneficia în perioada ce urmează. O declarație de dragoste, o reanimare, o resuscitare a relației. Poate fi o surpriză, o petrecere surpriză. Pot fi evenimente care vă readuc la viață, vă readuc bucuria de a trăi. Pe zona relațiilor, exact cum am spus, poate fi, să spunem, un eveniment neprevăzut pe care, fie vorba între noi, unii dintre voi îl cam bănuiați, declanșat de cineva care are sentimente pentru voi și vi le spune
conform vorbei, verde în față, un adevăr golgoluț. O situație care se creează, din care s-ar putea unii dintre voi să nu știți cum să ieșiți, inclusiv să roșiți, da, de emoție. Poate fi o perioadă pentru aceia dintre voi care aveți relații în care să vă avânturați în tot felul de lucruri și chiar să vă iasă. Iar pentru unii dintre voi este o săptămână în care să vă temperați entuziasmul, să nu vă apucați de prea multe lucruri deodată pentru că veți fi copleșiți. Trebuie să ținem cont de faptul că Uranus se apropie de retrogradare în luna septembrie, în Gemeni, iar acest lucru ne va afecta într-o oarecare măsură sistemul nervos, modul în care procesăm informațiile, cât de logic gândim și cam care este nivelul nostru de gândire critică sau discernământul, să spunem așa, va fi adus în discuție. Poate fi o perioadă în care să nu fii tras la răspundere pentru niște lucruri, pur și simplu să ți se permită să faci ceva. Este o săptămână permisivă, este o săptămână destul de lejeră, dar care poate fluctua și în zona extremelor destul de mult. Poate fi o declarație de dragoste, pot fi sentimente, poate fi o săptămână cu erotism, o săptămână cu multe complimente pentru unii dintre voi. Foarte practic vorbind, la locul de muncă este o perioadă în care abia așteptați să terminați, să vă faceți treaba și să plecați în vacanță. Iar alții dintre voi așteptați cu mare nerăbdare un eveniment. Un eveniment care sigur că vă este foarte benefic. Pe zona de sănătate, atenție că s-ar putea să aveți ceva provocări unii dintre voi cu bătăile inimii, cu tensiune arterială, să crească, să coboare, să fie oscilantă practic. În acest sens, fiți mai vigilenți, poate vă sfătuiți cu medicul vostru curant sau poate deja știți ce aveți de făcut, pentru că unii dintre voi s-ar putea să aveți tensiunea mică, contrar așteptărilor. Să vedem mai departe. Pentru unii dintre voi, să știți că este o săptămână în care pur și simplu plutiți de bucurie. Ceea ce ați așteptat de foarte mult timp să se întâmple, se întâmplă. Ceea ce ați așteptat de foarte mult timp să auziți, auziți. Ce avem aici? Mi se tot întoarce. Avem regele de bâte, asul de monede și 8 de cupe. Pentru unii dintre voi, în sfârșit aflați ceva ce v-ați dorit foarte mult sau în sfârșit puteți înainta în direcția dorită. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care este ca și când cui pe cui se scoate. Vă eliberați de o povară veche și puteți întâlni pe cineva acum și este o confirmare că există viață și după suferință. Poate fi o refacere medicală foarte importantă, în sfârșit să fiți pe picioarele voastre sau în sfârșit să vă simțiți bine. Iar aici vorbim despre limfă, despre articulații, despre cartilaje, despre acid hialuronic, poate suplimentele acelea cu colagen. Nu vă recomand nimic, doar vă spun ce puteți folosi pentru a vă putea deplasa mai ușor. Mai poate fi vorba despre o declarație fortunoasă de dragoste, despre o ofertă, dar pe care unii dintre voi să o refuzați pentru că deja știați că vine. Sau să fie o perioadă în care, dacă cineva vă refuză, să nu vă mai doară, să nu mai conteze. Este ca și când deja vă așteptați și parcă este mai bine așa. Unii dintre voi puteți primi un răspuns afirmativ de acolo de unde nu vă așteptați. Dacă ați fost la un interviu și nu aveați prea mari speranțe, iată că se întâmplă niște lucruri bune pentru voi. Ca printr-o minune, sunteți selectați. Ori să mergeți mai departe cu interviurile, ori să fiți chiar angajați. 4 de bâte. Un motiv să sărbătoriți ceva. Unii dintre voi, dacă ați primit vreo invitație la un eveniment de genul căsătorii, botezuri, petreceri, veți merge, veți participa la niște evenimente publice, la niște convenții, la niște cursuri, iar pentru alții dintre voi se amână ceva, dar se amână ceva în favoarea voastră. Deci este această amânare, se răstoarnă o situație, se schimbă niște planuri, iar această schimbare vă favorizează, de fapt nu vă încurcă. Pentru că aveți timp, beneficiați de un culoar de desfășurare pe care anterior nu îl aveați. Devine flexibilă o situație în viața voastră.
Asul de monede. O săptămână în care, cu siguranță, la nivel financiar, lucrurile vor merge bine. În casa voastră va fi liniște, cel puțin acesta este potențialul, iar dacă ceva scapă de sub control, repede vă reveniți. Avem 8 de bâte. Progres. Deci puteți înainta. Se ridică, exact cum am spus, un impediment din calea voastră sau voi aveți această putere, acest talent de a depăși o situație stresantă. Și pajul de spade, comunicare, o invitație deschisă în oraș. Pur și simplu, poate pentru unii dintre voi, cineva vă oprește pe stradă și vă spune că sunteți de minunați, radiem. Cu Venus în Leu, toată lumea este mai magnetică, mai atrăgătoare, mai apetisantă, ca să spun așa. Poate fi un casting, poate fi o recunoaștere publică pentru acei dintre voi care sunteți persoane publice, nu știu, vă cresc veniturile, vă cresc vizualizările. Este ceva care gâdilă orgoliul, gâdilă ego-ul, dar într-o formă frumoasă, să spunem așa. Mai luăm niște informații din oracol, după care trecem la talismane, pentru că mă ocup tot pentru voi de niște lucruri, dar până nu termin nu vă spun despre ce este vorba. Uite, scăpați de o stare de codependență. Este o săptămână de libertate. Vă eliberați, da? De la o stare de confuzie. Poate pentru unii dintre voi să fie o perioadă în care vă fluctuează foarte mult starea emoțională, tocmai pentru că este această energie a extremelor aici și voi veți avea rolul de a vă autoregla la nivel emoțional, sau poate fi vorba despre ceva ce se rezolvă la nivel amoros. Mercur, foarte interesant, Mercur se pregătește la începutul lunii septembrie de intrarea în Fecioară, momentan este și el în Leu. Prin comunicare rezolvăm la nivel interpersonal de relații, tot felul de relații, ceea ce ne apasă. Se deblochează o comunicare, poate vă deblochează cineva dacă v-a blocat și treceți peste. Uite, abilitatea de a trece peste o provocare, peste stres, practic, ceva ce v-a stresat pe unii dintre voi aici. Mai este vorba și despre intuiție, despre ceva neașteptat, dar care declanșează așa pe termen lung o stare de bine, chiar foarte bine în sufletul vostru. Un parteneriat, o comunicare telepatică sau se întâmplă o situație de genul omul potrivit la locul potrivit, dar cu potențial extraordinar de bun, de creștere pe termen lung. Poate fi profitabilă afacerea ta, îți pot crește veniturile sau îți poate crește venitul, poate fi ceva legat de relația de iubire, o întâlnire față în față neașteptată și de acolo se reaprinde flacăra, tot felul de evenimente frumoase. Asta se poate întâmpla pe parcursul acestei săptămâni. Să vedem ce ne spun și talismanele. Niște răspunsuri. Da, este o săptămână cu o tentă ușor erotică sau o săptămână unde dacă au existat datorii, se pot achita. Dacă a rămas ceva nerezolvat între voi și cineva anume, dacă v-a rămas ceva de făcut din săptămâna anterioară, puteți încheia acum acea activitate cu succes, o victorie, niște lucruri de care trebuie să te ocupi, dar relaxează-te înainte. Nu este o săptămână pentru stres, pentru că stresul te va încurca în manifestare. Pentru unii dintre voi este o săptămână de vacanță înainte de a începe, sau pentru alții dintre voi poate fi gata cu vacanța, a venit vremea să ne ocupăm de treburi serioase, tocmai pentru că avem niște chestiuni importante de rezolvat din trecut. Și acelea se vor rezolva. În septembrie avem 2 eclipse care vor declanșa această soluție. Uite, trebuie să astupăm ceva, să terminăm ceva, să rezolvăm ceva. O comunicare. Îți gâdi la auzul, vești care îți încântă auzul. Vești de tot felul, e-mail-uri, conversații care îți dau aripi, forță să înaintezi. Așa cum tu ești cu ochii pe cineva și cineva este cu ochii pe tine. Și aici pot fi o grămadă de scenarii în discuție. Pentru unii dintre voi
Uite, vă găsiți locul și vă găsiți norocul. Pentru alții dintre voi este o săptămână bună în care să vă ascultați corpul sau să încercați să vă orientați puțin pe zona de sănătate, ca măsură de prevenție, un castel, ceva la care ai lucrat tu mult, acum dă roade. Ai un merit, îți este recunoscut. Pentru alții dintre voi este un pașaport, alegerea ta. O situație în care va trebui să alegi ce ai de făcut. Cât de repede mergi, cât de repede acționezi, o îmbrățișare, o revedere, o călătorie sau cineva te invită undeva și acel lucru te va încălzi foarte tare. Este o posibilitate de revedere cu cineva drag, dar e ceva absolut neașteptat aici. Mai avem Taurul, ceva la nivel financiar se poate regla. De asemenea, Scorpionul, axa fizic, metafizic, o mare revelație. Este o săptămână a marilor revelații, din punctul meu de vedere. Vă mulțumesc foarte mult! Să fiți bine, sănătoși și iubiți, să aveți o săptămână excelentă, oriunde ați fi în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!